litoralului românesc este acum la un clic distanță. Organizația de management al destinației Mangalia și primăria au lansat cea mai inovativă platformă online a litoralului românesc. Cu ajutorul acesteia, oricine poate să vadă în orice moment care este starea hotelurilor și, desigur, cum arată plajele și care este vremea în Neptun, în Saturn, în Venus, în Cap Aurora sau chiar în Mangalia. Visitmangalia.ro este un tur virtual al tuturor stațiunilor care aparțin de primăria Mangalia. Cu ajutorul ei, turiștii vor putea să descopere stațiunile din sudul litoralului, hotelurile, punctele de atracție, zonele de interes public înainte de a porni la drum. Totul prin intermediul laptopului, calculatorului, tabletei sau telefonului. Acum posibilitatea să pătrundă inclusiv în interiorul camerelor și vor putea afla astfel detalii despre confortul ce li se va oferi în momentul în care vor ajunge în vacanță. În plus, pot descoperi parcurile, restaurantele, dar și distanța până la plajă. Toate acestea însă acum le vor avea doar la un clic distanță. Avem platforma Visit Mangalia, care este concepută ca prezentarea bazei materiale din stațiunile Mangalia, Neptun, Venus, Jupiter, toate stațiunile din litoral sud. Și în cadrul platformei avem prezentarea tuturor obiectivelor turistice. Ea poate fi accesată ușor și cu informații suficiente care dau detalii despre cum arată real structura hotelieră, ce grad de confort reprezintă, cu imagini din dronă, din aer, cu ambianța care arată distanța față de mare. De asemenea, în sudul litoralului s-au făcut tot mai multe investiții în ceea ce privește reabilitarea și modernizarea infrastructurii publice din stațiuni. Avem curaj să ne promovăm de câțiva anișori, avem curaj să spunem că suntem din nou pe harta de onoare a turismului românesc, turismului de litoral. Se dezvoltă Mangalia în continuare prin proiectele de infrastructură pe care le accesează primăria pe fonduri europene, fonduri nerambursabile și pe toate programele care se... În ultimii ani, stațiunile din sud au câștigat tot mai mult teren în fața celor din nord. Asta pentru că au ales să dezvolte mai mult conceptul de family și regimul all-inclusiv, care le-au adus turiști pe tot parcursul săptămânii în timpul sezonului estival.